Salutare, oameni buni! Astăzi încercăm ultima masă a criminalilor care au primit pedeapsa cu moartea. Eu sunt Ceci, o avem pe Mia, bineînțeles, ca de obicei, și invitatul special de astăzi, Cipri. M-au găsit pe stradă. Ok, hai! Mai bine stai singur și n-ai. Când eram mic, m-am născut cu o condiție foarte gravă. De unde ai auzit asta? Nu știu dacă ai auzit de Mia și Ceci pe TikTok, destul de cunoscute, nu știu. Mie chiar îmi place ananasul pe pizza. Sentință pe viață. Mai bine stai singur și n-ai. Oprește-te. A venit mâncare. Ioi. Wow! Ca prima masă avem așa: 2 sandvișuri cu brânză și atât, nimic altceva, doar brânză în acele sandvișuri, o cutie de brânză cottage, porumb fiert, niște ridichi, o plăcintă cu piersici, doar că nu am găsit absolut nicăieri și alea sunt cu mere, deci prefaceți-vă că e de piersici, și o înghețată cu ciocolată. Am adus 2 lingurițe. Uite, da. O să vă rog să dați o notă acestei mese înainte să vă zic criminalul și vreau să și ghiciți dacă criminalul este o femeie sau un bărbat. Femeie, 100%. Ok. Pentru această masă eu zic că 5,5. 5,5. Da. Trece clasa. O să-i dau nota 4. Ok. Pentru că nu se leagă nimica cu nimica. Ați avea masa asta ca ultima masă înainte să... Nu. Aș avea masa asta ca ultima masă și atât, că dacă mănânc și aici să mor eu. Cred că este o femeie, din păcate. Nu-mi place nimic. Deci ceea ce îmi place de aici e porumbul. Pe pizza? N-am pizza. Sunteți gata să vă zic? Haide! Criminalul care a cerut această ultimă masă este Steven Wayne Anderson, este un bărbat. El a fost condamnat la moarte pentru uciderea unei bătrânici de 81 de ani după ce evadase din închisoare, unde ispășea o pedeapsă pentru alte infracțiuni violente. El a intrat în casa bătrânei, pe care a găurit-o în cap fără nicio ezitare și a cotrobăit casa în speranța că va găsi bani. A găsit vreo $90, după care s-a pus jos la masă în casa bătrânei să mănânce niște ouă și noodles. Bun. Ouăle și noodles sună mai bine decât dacă mă întrebi pe mine. După ce a fost prins, le-a spus autorităților că el s-a născut să ucidă și că el, înainte să fie prins, a fost angajat să ucidă alți 6 oameni. A fost executat prin injecție letală în 2002 în California. Deci a făcut toate astea pentru $90 și un noodles cu ou. Da. Și s-a născut să ucidă și a omorât doar o singură babă la 90 de ani? Prost, sunt babiciorul dacă nu. Păi nu, că poate a mai ucis alți 6 oameni înainte. Poate. Ei, în același timp... Putem să mâncăm? Puteți să mâncați, dar putea să mâncați de când am început să vorbesc, eu nu știu de ce așa. Brânzic, cottage. Sandwich-ul ăla rău de tot. La 1, 2, 3 și... Sărăcie. 1, 2, 3 și... Eu nu le-aș oferi șansa asta oamenilor. Da, ca să vezi ce pierzi. Bune piersicile astea. Îmi pare rău să vă dezamăgesc. Are și cărniță. A doua masă de azi e un sandwich simplu cu maioneză și șuncă presată și o sticlă de Coca-Cola. Atât. Mi-au tras țap. Eu am venit aici să mănânc. Sunteți gata să dați o notă și să-mi ziceți dacă credeți că este o femeie sau un bărbat? Aceasta este o femeie pentru că este la dietă. 3. E prea puțin. Eu cred că a vrut să moară de foame. Oamenii ăștia, pare că, nu știu, preferă alt tip de mâncare, poate. Sunt americani. E americancă sau american? Eu zic american 100%, între 30 și 40 de ani. Eu zic UK. Nu. Eu zic bărbat, oricum 100% bărbat. 2 stai jos. Criminalul care a cerut această masă este un bărbat și numele lui este Kirill Chessman. Puteți să mâncați până vă povestesc. Și de unde e? Din California. California, bă. America. Vezi? Chessman. Pâinea asta e uscat. El a fost condamnat pentru răpire, jaf armat și agresiune sexuală. Chessman comitea aceste ilegalități prefăcându-se că e polițist și după îi jefuia, iar dacă erau femei, ajungea să profite de corpurile lor. Și deși nu a luat viața nimănui, în 1948 exista o lege care permitea pedeapsa capitală pentru răpire și vătămare corporală. Motiv pentru care această condamnare era atât de controversată. Chessman și-a susținut mereu nevinovăția și a devenit un simbol al luptei împotriva pedepsei capitale. A fost executat în camera de gazare a închisorii din California în 1960 după multiple amânări de execuție. Dacă e cam sec. Are maioneză. Are o umbră de maioneză. Fața asta cu pedeapsa capitală pentru că nu a omorât pe nimeni, mi se pare... Deci merita să stea în închisoare for the rest of his life. Eu cred că e mult mai rău să stai în închisoare pentru
Dar totuși, nu știu, după sandwich-ul ăsta, i-aș fi scăzut un pic din pedeapsă să mor eu. Da, dar parcă totuși a meritat așa o leacă pedeapsa aia. Parcă i l-a dat cineva cu ciudă. I-au zis gardianii, tu mizerie, ia și mănânc. Oare aveți și criminal cu gusturi bune la mâncare? Sau nu prea? Am dat de mijloc. Eu votez să păstrăm coala. Deci, nu știu, ai mâncat așa Eu? curat? Tot eu? Ah, curat, da, înțeles, da, corect. Ți-a plăcut masa aceasta? De ce ai alege un sandwich cu maioneză în detrimentul unei vite? Să mănânci o vită bună, să te bucuri de ceva în Cred spatele că gândirilor. conștiința nu îi lasă să își ia ceva foarte sofisticat. Tu crezi că ei sunt triști că sunt acolo și le pare rău? Poate ei aleg ceva simplu ca să le fie milă lor de ei. Știi când te duci la un proces, de exemplu, și... Da, deja e prea târziu, nu știu, nu te mai... Sau... Tu ce crezi? Mie îmi place să mănânc. Eu dacă aș fi în locul lor, ce ai mâncat? Care? Mie. Care ar fi tu? Tu îmi zici, tu îmi zici. Ce ai Eu? mâncat? Ia. Da. Aș începe cu un starter de... Am uitat cum se cheamă. Stai. Carpaccio. Carpaccio de vită, corect. Carpaccio de vită, dar nu de orice vită. De vită Wagyu. Wagyu. Pe masă aveți nu orice omletă, este o omletă fără niciun condiment, nici sare, nici piper și atât. Proteine? Deci mai bine mănânci de acasă. Eu sper că tu ce ai păstrat ceva bun pentru sfârșit, că să mor eu. Eu am stat de mâncat toată ziua pentru această masă acum. Notă, vă rog frumos, dați câte o notă. 3. Dau nota 2 pentru că nu avem o băutură, nu avem un condiment, este prea puțină mâncare. Am adus niște sare, dacă doriți, sau să vă chinui să vă las așa. Eu zic să trăim experiența lasă până la așa. final. Da. Femeie sau bărbat? Eu zic femei. Bărbat. Criminala care a cerut această masă este Ruth Ellis. Avem o femeie și mai exact o prostituată. Ea s-a întâlnit la club cu un bărbat pe nume David Blakely, care era logodit cu o altă femeie și au început o relație în secret. După asta, David a început să fie foarte violent cu Ruth și a rămas gravidă cu el, dar a pierdut sarcina după ce David a bătut-o. În 1955, Ruth a scos o armă și l-a găurit pe David de 5 ori, lăsându-l fără suflare. A fost arestată imediat și a primit pedeapsa cu moartea, fiind ultima femeie din Londra care a primit pedeapsa capitală cu ajutorul unei frânghii. După asta, lumea s-a întors cu fundul în sus și a fost un factor important în mișcarea de abolire a pedepsei cu moartea în UK, care a fost suspendată definitiv în 1965. Urât. Atât ai de spus în apărarea ta? Dar ce a făcut din nou? Nici eu n-am înțeles. Reluăm. S-a combinat cu unul care era logodit, a rămas gravidă cu el a bătut-o până a pierdut copilul și ea s-a răzbunat și l-a găurit de 5 ori. Auzi? Adu sare, te rog. Nu. Nu cred că așa este, nu cred că dacă... Sunteți voi sigure de chestia asta? Nu cred. Scăpa cu o amendă în ziua de azi. Da. Vezi că e o femeie? Da. Nu merită. Total de acord. Vremurile de pe atunci erau altele. Eu zic că nu merita, pentru că această femeie a pierdut sarcina după ce a fost bătută de acest bărbat. Eu zic la fel. Nu merita. Dar eu am zis din prima că nu merita acum, adică... Păi ai zis că nu merita că era femeie. Eu vreau să dedic această masă în cinstea dragii noastre parașute, care a murit pentru o cauză nobilă. Datorită ei, nicio altă parașută n-a trebuit să mai moară după aia. Păi au murit mai multe de la alții. Păi numai că după asta s-a abolit pedeapsa cu moartea. Corect. Măi, să mor eu, deci eu vă zic? Nu în Anglia, Eu în am America. auzit, eu am înțeles. În Anglia. Nu în Anglia, în America au mai murit alte. Da. Dar în Anglia. Vorbim strict de Anglia. Doamnele de năravuri ușoare după tărămurile londoneze n-au mai avut probleme după asta. Mă rog, și oameni în general. Dar Sunteți pregătiți de următoare masă? nu. Majoritatea criminalilor aleg preparate pe care eu cred că le asociază cu preparate din copilărie. Chestii pe care le-au mâncat când erau mici, Clar. chestii pe care le făceau părinții lor sau pe care poate nu erau cele mai bune, dar era cât își permiteau, știi? Și vor să-și aducă atunci aminte, în ultimele momente, de poate momentele când erau cei mai fericiți. Tu
Mâncai când erai mic. Bună întrebare. Uite, dacă mă stau să mă întreb, ia mă, care ar fi cea mai semnificativă masă de când din copilăria mea? A mea știi care ar fi? Supă sau ciorbă de varză, una din două. Ciorbă de varză. Ciorbă, adică de aia cu Ciorbă multă apă. de salată, așa zice. Ciorbă de salată, da. La noi la Moldova nu prea cu ciorbă. Adică sau? Dar la mine aveam o pizza pe care o făcea ea în casă. A luat din nou făcut în casă cu drojdi, cu una cu alta, ketchup, parizer și cașcaval, tati. Făcută la cuptorul la vai de capul lui. Așa. Ai mâncat vreodată piure de spanac? Da. Ai mâncat? Da. Ce n-am mâncat? Când erai mic, mâncai cartofi prăjiți, Da. mâncai orez cu lapte, Orez cu lapte nu. Niciodată. ai mâncat griș cu lapte. Nici. Nu prea mâncam eu griș cu lapte. Se nu știu. vede că ești vecin cu ceci. Eu mi-aș lua mai multe feluri de mâncare și să gust din fiecare. Știi când ești român și te duci la all inclusiv? Mai bine stai singur și n-ai Pagubă la casă. pacoste. Oh! Ajutor. Stai să te ajut. Cu brânză. Aveți o pizza cu brânză și o cană cu ciocolată caldă. Atât. Îmi pare rău. Adică pizza e doar cu brânză și atâta, da? Și cu blat. Și ciocolată? 6. Măcar mai ține de foame și are și ceva băutură pe lângă. 5. Pentru că este o simplă pizza cu brânză, o ciocolată caldă care, acum nu știm dacă dânsul a avut noroc de una mai bună. Eu zic sigur că e femeie. Aș asculta să care a fost povestea. Criminalul care a cerut această masă fiind ultima masă înainte să fie executat e John Martin Scripps, un bărbat cunoscut ca turistul din iad. El și-a abordat victimele, multe dintre ele fiind străini sau turiști pe care i-a întâlnit în călătoriile lui și era un om extraordinar de violent. La una din victime i-a îndesat rămășițele tăiate ca la măcelărie într-o pungă de gunoi cât era în Singapore. A fost găsit vinovat pentru uciderea a 3 victime și condamnat și executat în 1996 cu ajutorul unei frânghii în Singapore. A avut opțiunea să facă apel, dar a zis că nu are răbdare și că vrea să fie executat cât mai repede. Deci ce a făcut din nou? Deci, știi cum zice Ceci pe canale? Dacă mâncați în timp ce vă uitați la mine, lăsați lăsați mâncarea aia deoparte. Noi vorbim de una care i s-au pus mațele în pungă mâncând. Deci s-au pus mațele în pungă. Și ce a făcut cu punga aia cu mațele? El mergea pe străzi, era turist, călătorea foarte mult și când a fost în Singapore, lua turiști pe care îi bătea, îi ciopărțea, le făcea țaca-paca, Da. după care a luat la una din victime rămășițele tăiate ca la măcelărie cu precizie, Da. puse într-o pungă de gunoi, după a fost găsit și executat pentru uciderea a 3 victime. El putea să facă apel, dar el a zis nu, vreau să fiu executat acum și l-a executat. Păi merită. Ce l-a determinat să facă chestia asta? Păi eu cred că a făcut odată și știi că ai adrenalina aia în tine, gen. Adică eu nu știu, da. Presupun că ai o adrenalină când omori. Te ia valul, zici, mai vreau unul. Atât am avut pentru voi, 4 mese pe astăzi, îmi pare 4 mese? Atâta. Coca-Cola cu apă, cu ciocolată caldă, este un mix extraordinar. Data viitoare promit că o să vă săturați și o să vă și placă. Oameni buni, lăsați în comentarii ce alți criminali vreți să mai vedeți pe acest canal. Poate reușesc să găsesc ce au mâncat pentru ultima dată înainte să... Eu am fost Ceci, ea a fost Mia, el a fost invitatul nostru special pe astăzi, Cipri. Cred că o să încercăm să mai aducem invitați, o să încercăm, cine este de acord. Și atât, cum facem? Trebuie să facem un outro ca lumea la canalul ăsta. Share. Cum? Like! Pa! Dar totuși, dacă e subscriber, poftă bună! Mai bine stai singur și n-ai